Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi, înainte de a prezenta produsul despre care vom vorbi, hai să vorbim puțin despre tehnologie și despre ceea ce se întâmplă în ultima vreme în acest segment de pe piață. Mai bine spus IT, laptopuri, telefoane și alte drăcovenii de genul acesta. Dacă mai țineți minte, până acum un an jumătate, 2 ani jumătate, dacă voiai un telefon cu o cameră decentă, cu o construcție cât de cât bună, cu un ecran mai mult decât decent și, bineînțeles, câteva facilități pe care le găseai doar pe telefoanele premium, e bine, singura ta opțiune era un flagship. Mid-range-urile aveau foarte multe compromisuri, iar segmentul low-end și entry-level nici măcar nu intra în discuție. După cum am putut observa, Xiaomi cu Pocophone au adus performanță foarte bună într-un dispozitiv de plastic cu un ecran semi-decent, o cameră semi-decentă și am avut un produs ieftin, un produs performant care poate să te țină undeva la 2, de ce nu chiar 3, poate chiar 4 ani de zile dacă tu nu îl scapi pe jos și, bineînțeles, ai grijă de el. Acum, hai să vorbim puțin despre partea utilă a unui gadget. El trebuie să te servească, nu trebuie să ai tu grijă de el. Cum ar fi un telefon de sticlă. Da, într-adevăr arată foarte bine, este foarte frumos, foarte arătos. Dacă este făcut și din materiale premium, sticlă, safir, aluminiu, oțel și așa mai departe, da, într-adevăr, sunt foarte scumpe și arată foarte bine. Dar partea utilă în această construcție este aproximativ zero, pentru că în momentul în care l-ai scăpat pe jos, spre deosebire de un telefon cu carcasă din plastic, e bine, cel din sticlă se va sparge. Costul pentru înlocuirea acelei componente este destul de mare, mai ales la telefoanele nou ieșite pe piață și așa se pierde utilitatea unui dispozitiv. Hai să ne gândim de ce are nevoie un utilizator, nu neapărat banal, un utilizator care vrea să se bucure de ceva conținut multimedia, audio și, bineînțeles, să aibă un telefon cu autonomie foarte bună. Ai nevoie așa, de un ecran decent, cel puțin Full HD, cu o densitate decentă și, bineînțeles, o reproducere a culorii destul de bună. De ce? Pentru că toată ziua stai și te uiți la ecran. Mai departe, ai nevoie de o construcție cât de cât solidă, nu neapărat premium. Pentru că, sincer să fiu, ce rost are să ai un telefon arătos și frumos și din sticlă, în momentul în care pui o husă pe el, e stricat tot farmecul. Așadar, o construcție de plastic nu cred că deranjează pe nimeni. Mai departe, avem nevoie de un sunet bun, o calitate destul de bună, un difuzor care să nu pârâie și să nu distorsioneze sunetul în momentul în care vrei să te bucuri de ceva muzică, ceva filme și așa mai departe. Trebuie să fie destul de tare, dar nu foarte tare cât să deranjeze oamenii din jur. Trebuie să fie destul de flexibil, să poți asculta și acasă, dar și la birou sau mai știu eu unde ai tu treabă. Pe partea cealaltă trebuie să fie și aspectuos, nu trebuie neapărat să fie ultra solid, trebuie să aibă o rezistență cât de cât în momentul în care îl ții în ghiozdan sau în buzunar sau l-ai scăpat pe jos să nu se spargă în 15.000 de bucățele și eventual în cazul în care ai nevoie să înlocuiești o piesă să nu fie extraordinar de complicat să-l deschizi. Dar e mult până ajungi la capitolul reparat, ar fi de preferat ca toate cele pe care le-am menționat mai devreme să fie incluse într-un pachet. Și acum intră în scenă Galaxy S5e, sau mai bine spus Galaxy Tab S5e, o tabletă de la Samsung. O tabletă de la Samsung cu un preț mid spre high. O tabletă care se găsește la momentul review-ului undeva la 2200 de lei. Și la 2200 de lei ai niște caracteristici destul de bune și acestea sunt Samsung DeX Quad difuzor, doamne. Ce vreau eu să subliniez prin ceea ce am vorbit până acum este faptul că Samsung a luat câteva caracteristici de la Tab S4, modelul de anul trecut, și le-a adus într-un pachet ceva mai ieftin pe Tab S5e. Unele dintre ele ar fi 4 difuzoare, o construcție premium și, bineînțeles, este foarte subțire. Așadar, înainte de a deschide cutia lui Tab S5, aș vrea să te gândești la o singură chestie. Cât de mult contează pentru tine componentele hardware, atâta timp cât un produs, sau mai bine spus cât un dispozitiv se mișcă bine, face poze bune, se aude bine sau mai știu eu ce alte caracteristici cheie are acel dispozitiv. Te interesează atât de mult procesorul în cazul în care el se mișcă foarte bine? Ei bine, acest lucru am văzut și pe Tab S5e, care are un procesor mediocru, chiar este mediocru, dar se mișcă foarte bine. Ca o paralelă, același lucru am văzut și pe Tab A 2019, o tabletă entry spre mid cu caracteristici foarte bune, doar că aceasta este mult mai bună.
Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ei bine, aceasta este cutia lui Tab S5e. Este o cutie banală, este o cutie normală, ce drept este destul de solidă și nu zorne absolut nimic la transport și ambalajul este destul de calitativ. Hai să ne uităm pe spate să vedem ce specificații sumare avem. 64 de GB spațiu de stocare intern și avem LTE, așadar putem să băgăm o cartelă SIM în ea și avem conectivitate 4G. Quad speakers, un procesor de 64 de biți și anume Snapdragon 670, 7040 de mAh. Este o baterie destul de babană, avem și Samsung DeX, un senzor de amprente și în ultimul rând 4 GB RAM. Hai să-i dăm capacul la o parte și să vedem cu ce ne-a surprins Samsung. Pentru început avem tableta în sine și este foarte subțire, se simte în mână că este foarte subțire, are undeva în jur de 5,5 mm grosime și vom vedea asta imediat. Aici avem încărcătorul, 9V 1,67 A, 5V 2 A. Mai departe avem un carton și înăuntru cartonului găsim cablul de alimentare și transfer date USB tip C. Este un cablu foarte solid, se simte foarte calitativ și este destul de lunguieț. Și în final avem o cutie de care este atașată cheița pentru SIM și card microSD, iar în interiorul acesteia avem un adaptor USB tip C la mufă jack audio de 3,5. Da, știu, din păcate nu avem o mufă jack, însă Samsung a fost destul de drăguț să includă în pachet acest adaptor. Și în final mai avem carton și bineînțeles hârțogăraie pe care absolut nimeni nu o va citi vreodată. Cam atât găsim în cutie. Acum hai să trecem și la tabletă în sine. Exact ca și modelul prezentat anterior, vine la fel ambalat în această folie protectoare și, sincer să fiu, până ții o husă este numai bună ca să o transporti. Și acum să vedem magia. Tadam! Niște benzi GSM, aluminiu pe spate și ce scrie aici? Sound by AKG. Așadar se aude foarte bine și sonorizarea ar trebui să fie similară cu cea de pe Tab S4, modelul de anul trecut, ceva mai scump. Foarte subțire tableta, foarte arătoasă. Iar aici avem o surpriză, sunt niște pini pentru acele huse cu tastatură, în momentul în care vrei să o folosești pe post de mini laptop, ca să spunem așa. 1, 2, 3, 4 grile pentru difuzoare. La baza tabletei avem mufa de alimentare și transfer date USB tip C. În partea de sus avem o gaură pentru microfon, iar pe laterala din dreapta avem butonul de power cu senzorul de amprentă, cele două butoane de volum, iar aici avem sertarul. Este un sertar simplu, un sertar obișnuit, exact cum ar fi trebuit să fie dintotdeauna. În final, pe față avem doar ecranul și, bineînțeles, camera pentru selfie. Și în cazul în care nu v-ați dat seama, pe spate este și camera principală a tabletei. Galaxy Tab S5 cu setup-ul proaspăt făcut și cu teste sintetice și cu jocuri instalate și așa mai departe. Avem un Super AMOLED cu o diagonală de 10,5 inch și o rezoluție de 2560 pe 1600 de pixeli. Avem un aspect 16:10 și o densitate de 288 de pixeli per inch. Așadar, este un ecran foarte bun, un ecran foarte contrastant, culorile sunt reproduse foarte bine și, având în vedere că este Super AMOLED, avem și acel Deep Black pe care îl iubim și îl îndrăgim cu toții. Țin să menționez că apreciez foarte mult faptul că rama de jur împrejurul ecranului are aproape aceeași grosime și în părțile laterale, dar și în partea de sus și de jos. Bineînțeles, avem ultima versiune de Android, actualizată și, bineînțeles, fără absolut nicio problemă, sau cel puțin nu din câte știu eu. One UI 1.1, Android 9. Tableta este foarte ușor de mânuit în momentul în care o manipulezi în poziția landscape, dar și în poziția portret. Cu o singură mențiune, cum o ții așa în poziția portret și vrei să activezi
butoanele de navigare, e foarte ușor pentru că îți ajung degetele către mijlocul ecranului. Dar în momentul în care o ții în poziția Landscape și vrei să dai back, trebuie să te întinzi până la butonul Home sau până la butonul de Back sau butonul de aplicații recente. Aceeași problemă am avut-o și pe Tab A și din nou mi-aș fi dorit să am o posibilitate de a avea navigarea pe dreapta sau pe stânga să fie mai ușor de acționat. Ca o mică surpriză, să spunem așa, exact cum am spus și la începutul videoclipului, sunt câteva funcții pe care le-am regăsit pe Tab S4 și le regăsim și pe această tabletă mai ieftină. Este vorba despre Samsung DeX Mode. Modul lui Samsung de a avea o experiență desktop. Desktop. Avem meniul principal, sau mai bine spus ecranul principal, un fel de home screen, exact ca și pe Windows sau Linux sau macOS, unde avem iconițe pentru aplicații, iconițe pe care pot să le iau din sertar și să le mut absolut oriunde vreau eu pe ecran. Navigarea se face prin cele 3 butoane din stânga jos, aplicații recente, Home și bineînțeles butonul de Back. Aceste punctulețe sunt pentru sertarul cu aplicații și mai avem un buton cu DeX unde pot ieși din DeX, am un fel de guide How to use, Notices, Contact Us și DeX Labs. În DeX Labs sunt niște opțiuni pe care le folosești în ideea în care vrei să downloadezi aplicații sau alte funcționalități. Dar trebuie să ținem cont că aceste aplicații pot fi în beta, pot crashui sau pot să provoace un restart Samsung DeX. Aici avem aplicațiile care sunt puse în bară, să spunem, aplicațiile recente, adică aceste aplicații. Setările pe care le-am deschis mai devreme în modul normal rămân deschise și în Samsung DeX. Avantajul este următorul: aplicațiile sunt deschise într-o fereastră și pot să le iau, să le mut și, de exemplu, pot să deschid My Files de 2 ori și să spunem că intru în Downloads. Am descărcat Fortnite Installer și vreau să-l mut în Internal Storage, în Pictures. Nu știu de ce aș vrea să fac acest lucru, dar pot să țin apăsat până se selectează și pot să dau drag and drop în momentul în care vreau să copiez un fișier de colo-colo. Mi se pare o experiență destul de ușoară și aș vrea să văd asta pe absolut orice tabletă. Acum, hai să vorbim despre performanță. Înainte de a merge mai departe către testele sintetice, avem un procesor Snapdragon 670 cu 4 GB RAM. De asemenea, există și modelul cu 6 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern, însă cea pe care o am eu aici este 4 cu 64 și suport de extindere a memoriei cu ajutorul unui card microSD până la 1 TB. Nu știu ce faci cu atât de mult spațiu de stocare pe o tabletă, dar ai posibilitatea aceasta. Hai să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice. Am să deschid Geekbench 4, 1602 puncte în single core și 5631 de puncte în multicore. În Antutu Benchmark, care e încăpățânat și nu vrea să ruleze în modul Landscape, avem 153.807 puncte și în cazul în care sunteți curioși și pentru celelalte scoruri, le aveți aici afișate pe ecran. După cum bine știm, nu întotdeauna performanța din viața reală este reflectată în testele sintetice. Chiar dacă are un scor destul de mic, tableta se simte destul de rapidă, nu are lag și în cazul în care ai nevoie de multitasking, poți să deschizi diferite aplicații, să scrii text, să dai mesaje, să apelezi pe cineva pentru că ai și funcția de 4G și totul se mișcă foarte fluid, totul se mișcă foarte rapid. Înainte de a merge către gaming, mai am de vorbit despre difuzoare. Iar aici avem 4 difuzoare, 2 pe o parte și 2 pe o parte și sunt tunate de AKG. Același lucru am văzut și am întâlnit și pe Tab S4. Mai întâi vă dau să ascultați, după care vom vorbi, pentru că eu personal am rămas foarte impresionat. Difuzoarele se aud foarte tare, foarte clar, au bas și se aud mai bine decât Tab A, implicit mai bine decât foarte multe alte laptopuri și boxe portabile care sunt găsite undeva în aceeași zonă de preț.
Totuși să nu uităm că există și acea boxă portabilă de la JBL care se aude foarte bine, dar aici vorbesc despre telefoane și laptopuri și bineînțeles boxe portabile până în 500 de lei. De asemenea avem și Dolby Atmos și în cazul în care ai conținut compatibil cu această tehnologie, e bine, vei avea o experiență foarte imersivă și o experiență mult mai bună decât pe alte dispozitive în această gamă de preț. La capitolul multimedia mi se pare mașinăria perfectă pentru vizionat filme, ascultat muzică, stat pe YouTube și bineînțeles absolut orice conținut audio. Tableta se aude foarte bine și poți conecta mai multe dispozitive Bluetooth audio. De ce? Pentru că avem Bluetooth 5.0 și pentru că tot vorbim de conectivitate, avem și Wi-Fi AC, asta însemnând 5 GHz dual band. Pentru cei care sunt interesați, hai să vorbim puțin și despre cameră, pentru că toți suntem pe față, hai să vorbim despre camera de selfie. Este o cameră banală din punctul meu de vedere, dar cu o performanță destul de bună. Avem 8 megapixel f2.0, asta înseamnă că are o deschidere ceva mai mare decât altele cu 2.2 pe care le-am mai văzut. În schimb, este capabilă să filmeze doar 1080p cu 30 de cadre pe secundă. Avem așa, buton pentru setări, buton pentru flash, timer, aspect și bineînțeles beauty mode-ul pe care nu știu exact de ce l-avem, de ce există. Să-i dăm 0, dăm totul pe 0. Pentru apeluri pe Skype este mai mult decât decentă, nu mi se pare o cameră extraordinară de selfie. După cum putem observa, barba nu arată atât de bine, nici nu este foarte texturată. Nu poți să spui că sunt fotografii pe care le vei pune pe rețelele de socializare, însă dacă ai un editor foto la îndemână, și cu siguranță vei avea unul la îndemână pe tabletă, cum ar fi Snapseed sau Adobe Photoshop, mobil, cu siguranță te vei descurca. Camera din față este de 13 megapixeli f2.0, capabilă să filmeze 2160p la 30 de cadre pe secundă. Avem aici două iconițe, una cu un copăcel și doi copăcei. Cea cu un copăcel apropie 2x, dar este zoom digital. Cea cu 1x este camera wide, așa cum este ea fără crop. Aceleași opțiuni le avem și în partea de sus pentru setări, timer și bineînțeles aspect. Mai avem un mod Pro și modul panoramă. Mi se pare foarte amuzant în momentul în care ai vrea să faci o panoramă cu o tabletă. Dar în cazul în care dorești să faci acest lucru, ai posibilitatea de a face acest lucru. În modul Pro avem aceleași opțiuni ca pe orice alt Samsung care nu este flagship, adică ISO, white balance și bineînțeles compensația expunerii. Avem Live Focus. Asta este ceva nou. De ce este ceva nou? Pentru că nu avem nevoie de cea de-a doua cameră pentru crearea efectului de bokeh. Așadar, acest Live Focus folosește software-ul pentru a atinge exact același rezultat. Mai avem modul foto, video, hyperlapse, ce mi se pare destul de interesant, că poți pune tableta pe geam și poți să vezi cum apune soarele. Așadar, la capitolul cameră, sunt mulțumit, există o cameră de bază, o cameră cu care îți poți face treaba, mi se pare o cameră numai bună pentru făcut un scan la documente, pentru editat cu un pix în circuit făcut și bineînțeles orice altă activitate orientată către productivitate. În final, după cum am putut observa, avem o experiență atât Android cât și o experiență Android desktop în viziunea lui Samsung, pentru că avem acel Samsung DeX. Îl putem conecta sau o putem conecta printr-un cablu sau mai bine spus printr-un adaptor băgat în mufa USB tip C. Putem conecta un monitor sau un display exterior cu un mouse, o tastatură, poți lua, copia, drag and drop, poți edita fișiere în Word, poți edita spreadsheet-uri și multe alte chestii. Avem o construcție slim, o construcție premium aș spune eu, pentru că avem aluminiu pe spate și sticlă pe față. Avem posibilitatea de a conecta un dock cu tastatură, dar și husă încorporată, deci protejăm și tableta. 4 difuzoare cât se poate de calitative, mai bune decât cam orice găsești pe laptop la banii aceștia. Degeaba ai o construcție slim și o grămadă de chestii pe care le poți face dacă nu ai baterie. Iar aici este vorba de 7040 de mAh, o baterie destul de mare care te va ține aproape o zi întreagă. Bineînțeles,
nu cu sunet la maxim, nu cu luminozitate la maxim, într-o utilizare mixtă, adică ascult puțină muzică, mă uit la un videoclip, mai dau un mesaj, mai dau un scroll pe Facebook, mai stau puțin pe Instagram, uploadez o poză, editez o poză cu Snapseed sau Adobe Photoshop sau orice alt editor foto, mai conectez un dispozitiv să copiez câteva fișiere de pe un stick și așa mai departe. E bine, cu siguranță te va ține o zi întreagă. Mi se pare companionul perfect. Cei drept este ceva mai scump decât Galaxy Tab A, totodată este mai subțire, ecranul este mai calitativ și sunetul este mult superior față de Galaxy Tab A. De aceea, acea tabletă are prețul la jumătatea acesteia și bineînțeles, experiența nu este atât de coerentă și pe Android și pe desktop, dar și cu alte monitoare conectate. În ceea ce privește gamingul cu această tabletă, e bine, este un subiect nu neapărat destul de sensibil, dar este un subiect care ar trebui neapărat abordat. În cazul în care vrei să-ți iei această tabletă și vrei să te joci pe ea, e bine, țin să te dezamăgesc, nu este făcută pentru gaming. Într-adevăr, rulează PUBG pe High by default, dar nu înseamnă că o să ai și o performanță foarte bună. Jocul arată destul de bine, se mișcă destul de bine și tableta nu se încinge extraordinar de tare. În Asphalt 9, după cum ați văzut, rezoluția este ceva mai scăzută și detaliile sunt ceva mai mici, însă, din nou, jocul se poate rula fără absolut nicio problemă. Jocuri precum Candy Crush Saga, Biluțe sau mai știu eu ce alte jocuri 2D vor rula fără absolut nicio problemă pe această tabletă. Ține minte, această tabletă nu este făcută pentru gaming. Chiar dacă poate rula anumite jocuri mai intensive, nu înseamnă că trebuie neapărat să o forjezi sau să o supra-soliciți cu astfel de aplicații. În schimb, dacă ai un stand sau, nu știu, absolut orice suport pe care să pui tableta, o tastatură și un mouse Bluetooth sau un controller Bluetooth, e bine, vei avea o altfel de experiență de gameplay. De ce? Pentru că poți să lași tableta deoparte, ai un ecran destul de mare pe care să vizualizezi conținutul și ai mâinile libere pentru taste și, bineînțeles, mouse. Mi se pare o chestie destul de interesantă și totodată experiența e foarte imersivă datorită celor 4 difuzoare. Hei, ce zici de asta? În cazul în care ți-a fost lene să te uiți la videoclip și ai dat skip mai încolo la concluzii, avem așa: Tab S5e, o tabletă mid-range, undeva la 2200 de lei la prețul actual, sau mai bine spus în momentul review-ului, și avem niște caracteristici destul de interesante pentru acest preț. Spre deosebire de tableta trecută, Tab A 2019, este dublu ca preț, dar avem încă 2 difuzoare, avem un ecran mult mai bun de 10,5 inch Super AMOLED cu o densitate acceptabilă, aș putea eu spune, și o rezoluție Full HD+. Asta înseamnă că te poți bucura de conținut video sau, mă rog, conținut multimedia extraordinar de bine. De asemenea, avem un procesor Snapdragon 670 care este numai bun pentru multitasking și chestii Office, dar nu este o mașină de gaming, da, te poți juca, dar nu vei avea o experiență ca un aparat dedicat de gaming. Dar totuși poți să te joci. Ceea ce mi se pare foarte interesant pentru prețul acesteia. Per total avem un dispozitiv destul de flexibil, ultra portabil, cu o performanță mai mult decât decentă și tind să cred că această performanță ar satisface o mare parte de utilizatori, decât cei care vor ceva foarte dedicat sau ceva neapărat performant pentru anumite task-uri, vor avea nevoie de ceva mai scump. Dar pentru o persoană care pur și simplu stă în pat seara și se uită la Netflix, mi se pare dispozitivul perfect. Iar ceea ce face ca această tabletă să iasă în evidență față de celelalte tablete este acest aranjament quad speaker pe care îl găsim de obicei la tablete și dispozitive foarte scumpe. Nu credeam că o să zic asta vreodată, dar chiar recomand tableta asta. Dar asta este doar părerea mea. Nu uita să-ți dai cu părerea despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos. Eu am fost Dragoș, acesta a fost Galaxy Tab S5e. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!